Bună ziua, toată lumea! Sunt aici cu Rareș. Uite la aici. Salut! Am început o nouă mapă de Minecraft. Am găsit și o piramidă. Hai de la ea. Mai întâi să luăm lemn, că poate sunt zombie. Ne facem arme. Da. Uite și pe Robert. Găsește și tu un copac. Ce faci, mă? Tai frunzele? Bă, tu tai... Tu unde plecași? Caut un copac, bă, că e pustiu pe aici. Las că-ți dau eu lemn. Ne facem o sabie de lemn și atâta, nu mai luăm capul ăsta. N-am textură. Adică am, dar n-am pus-o. Unde-și, mă? Vino încoa, bă. Hai să-ți fac. Mi-a faci un târnăcop. Bine, ne facem la mână. Dar n-avem lemn. Am eu Pe cât? 20. unul și unul eu. Doamne, că am o să sparg cabul ăsta. Bă, Ia-l. Bă! dă-te mai acolo. Așa. Hai, Hai să mergem aici la o mină, aici o mină. Bă. Aici o mină. Auzi. Hai, eu nu sfârșit că n-am să urmă asta. Hai. Hai, minează în partea la cealaltă. Începem iar că i-a sunat telefonul cu Rareș. Era un popândău. Era cineva care ne făcea o farsă. Hai că am strâns, hai, sus. Cât ai? Am cât am. Bă, dă-mi și mie lemn. Păi nu mai am mult. Hai, mai îmi fac cu sabie și atât. Hai, ia și tu o sabie. Ia acolo. Bă, Și nu mai să fac și ție un târnăcop. Dă-te mă de aici. tu port târnăcopul. Păi nu mai am deloc Ca ce lemn. ai... N-am și tu, deloc, n-am deloc, bă, lemn. E sfârșitul lumii, îți dai seama. Bă, ia-l, bă, târnăcopul, dar ce, uite. Vino, e lângă crafting. E lângă crafting. Așteaptă. Hai, bă. Hai, gata? Gata. Hai. Poate găsim aici diamante jos. Găsim. Zombalău. Am dreptate că sunt zombie. Uite. Se Bă, va e sta. zombie de ăsta. Bă, mai am o viață. Care e de asta? Te ajutai. Păi gata, eu mor. Mai am două vieți. Stai o țăică, nu călca. Nu călca, că știu eu ce să fac. Jos e de ăla și... Dacă calci acolo? Dacă caci pe mijloc, bubuie TNT-ul. Unde la mov? Da, dacă... Nu sări. Uite, vezi? E de ăla. Ce mă la? Dacă calci pe la mov, bubuie. Nu pe ăla mov, e... Nu știu cum să-l mai numești, am uitat. Nu știu. Și de ce coborăm jos, mă rog? Păi nu vezi că sunt chesturi? Și dacă calci pe de la bubuie. Slab, nu e slab, nu mai știu cum se numește. Hai, Bezget. Să nu calci pe aia din mijloc. gata, o spărsai. Așa. Ia ce încet. O, diamant! Bă, dă-mi și mie. Eu găsit de aia armură de cal. Oh, Două Scuze. armură de cal. mult. Nu găsit Un golden... Găsit Auzi. golden apple. Și tot la fel. Ia emelardere, bă, că facem schimbul cu săteni. Care astea? Emerald? Da, că facem schimbul cu săteni. Nu, Dacă bă, găsim, mai văzut unul. dacă găsim un sat. Eu am un diamant. Am văzut și de... Iau și armura de cal. Ia-o. E de diamond. Hai că mai am și o Am armură de găsit cal. câți diamond găsești? Unu. Nici Pun măcar ceva doi. acolo să sparg. Bă, n-am cu ce să sparg, dă. Lasă că merge cu tână.
Au, merge cu târnăcopul și merge. Hai altundeva. Uite calul, bă. Dăm cu apă. Ai șa? Nu. Păi nu mai poți, nu poți să Lasă-l călărești. atunci, hai să mergem departe. Fă și tu o barcă și plecăm pe apă. Nu, uite acolo Uite-l lemn. măr. Uite acolo lemn. Dă-mă mărul ăsta, să-i că leagă. Uite acolo lemn, Unde, băi. bă, unde? Aha. Ia și tu captușul că facem culoare. Pentru ce? Nu știu. Lasă-l. Poate vopsăm oile. Haideți. De n-am putut să sparg. Cu pumnă. Păi n-ai, nu se dă de târnăcop, adică A, eu dau cu sabia. cu târnăcop o sparge ne. Eu dau cu sabia. Tu iei mult? Spargi mai repede cu sabia? Cam da. Acum spargi cu sabia. Aha. Omoră oaie? Păi fai ce vrei. Nu mor să mănânci. Poate faci și pat. Vezi? Te-ai și pe... Din prima avem un diamond. Bă, așteaptă, n-am știu pe unde ești. Că plecai pe Hai că făcăm departe. crafting. Trebuie că plecai departe să mai fă lemn. Dă și mie să-mi fac ce vreau. Hai. Cop. Topor. Lasă-mă! Dar nu, stai că... Eu nu mai am cabel. Pe nici. Hai, ne facem casă ceva. Hai că vine noaptea. Și mai bine. Găsim enderman. Ce să mai cum fac? Stai un pic. Topor. Pe nu mai avem nici cabel, nici nimic. Hai că ne facem o casă și încheiem Ce încheiem? episodul. Hai să facem aici. Tot lemn de asta? Hai. Asta portocalioasă. Hai, ia mult. De unde ești? Vrei și de la neprelucrat? Nu, lasă. Golden ăsta. Îl mănânc. Nu mănâncă. Greșit.